arguments between my brother and my mom because he's mentally unstable, and that kind of love disappearing and respect disappearing, even though my mom has done so much for him. The way he is able to hurt the loved ones around him and not consider, or not being able to consider, and him being so detached from this life. Yeah, and the pain that was there in the family, that's the most brutal one that I have witnessed. Yeah, it's like a gradual thing that was ongoing, and yeah, I don't have one specific thing, but the way he's able to phrase things when they are fighting, it is just so brutal and so like a knife in your back, unexpected. Yeah, but I don't have swearing at my mom. I think that was the worst that I have seen. Yeah. Nu știu, certuri în general în familia mea, că alea care se întâmplau pe stradă nu mă interesau. Certuri, scandaluri. Chiar și acum am rămas cu unele chestii, adică în sensul că și dacă ridică tonul la mine, nu-l mai ridică de foarte mult timp, dar înainte când mai ridica un pic tonul, deja mă panicam. Deci nu... Am rămas cu chestia asta, să nu se certe lumea, să nu... Nu, dar cum s-a construit așa, nu prea țin minte lucruri rele, așa, lucruri. Cred că nici n-am fost expus la lucruri pe care să le consider foarte urâte, adică, nu știu, totul e normal, totul e parte din viață, habar n-am. Nu le încadrez așa într-o categorie de mamă cât e de urât, adică, nu știu, am văzut un accident și cineva murea pe stradă, acolo, lângă, dar adică se întâmplă, nu... Serios, așa privesc lucrurile, nu mă încarc cu ele, chiar nu le țin minte, n-aș putea să zic ceva. Nu pot să zic că există the most, știi? Adică dacă stai să te gândești, dacă vezi că moare ceva, e nașpa. Dacă vezi că te duci la o înmormântare, spre exemplu, tot moare ceva, tot nașpa. Adică nu pot să zic că mătușa m-a traumatizat mai mult decât m-a traumatizat să văd o pisică moartă, lovită în momentul ăla în fața mea de o mașină. Deci de-aia zic că nu... Dar ai văzut o pisică lovită? Da. Dar chiar anul trecut. A fost oribil. Da, chiar a fost maxim de oribil. Mai ales că nu murise, she was half dead, exact, a fost teribil. Da, cel mai urât lucru, undeva în copilărie, pe la 7-8 ani, cred, sau pe atunci, în perioada Paștelui, când da, părinții mei aveau oi, scuze că mă mișc acum, așa, și erau mieluții care erau pregătiți pentru tăiere și care au fost tăiați. N-am asistat la asta, dar am văzut imaginea de după cu câțiva dintre ei atârnați de o bară din niște cârlige metalice cu blănițele jupuite și gestul ăsta de fapt m-a marcat sau m-a impresionat și m-a durut așa foarte tare, că toți erau cu limba prinsă între dinți, pentru că, nu știu, e un mit sau e real, n-am fost de față să văd, dar din câte am auzit, miei nu țipă când îi tai sau când îi înjunghi, cum fac porci, de exemplu, când e tăierea de porc și e jale peste tot, ci își strâng limba între dinți de durere și de durere. Și așa mor, cu limba așa puțin scoasă între dinți și toți erau cu așa, deci chestia asta a fost foarte, așa, a avut un impact puternic și am ținut-o minte mult timp. O autopsie. Yeah. A fost ceva ce voiam să văd, am așa o ușoară pasiune pentru macabru, dar a fost mult prea mult. Era un
quote-unquote domn în vârstă a fost găsit de criminaliști picat de pe bicicletă pe marginea drumului cu 2 zile în urmă. Că și stătuse măcar câteva ore picat în soare și am asistat la autopsie. Și nu mai vreau să fac asta vreodată. Eram student la drept, aveam acord încheiat cu Institutul de Medicină Legală și erau programe de practică și puteai să faci practică inclusiv la IML. Și te duceau și la expertiză psihiatrică, și la autopsie, la certificate medico-legale. Erau mulți studenți care la drept care voiau să facă, la care făceau dreptul și după aia voiau să facă medicină, sau unii care au făcut medicina și voiau să facă și dreptul sau le făceau în paralel. A fost groaznic. Pentru că era un cadavru vechi de câteva zile care duhnea și toată morga miroase înfiorător de tare a amoniac. Îți mută nasul din loc, efectiv intrarea era așa într-un hol, la ușă de termopan, deschideai ușa aia, te lovea așa, efectiv ca un perete de damp de amoniac. Și eram cu câțiva colegi acolo, ne-au luat așa vreo 10-15 minute de tot. Deschideam ușa să nu lovească dampul ăla, după aia ieșeam până afară să ne revenim la aer curat, pe care iar reveneam. Motiv pentru care am și întârziat acolo, da. Au luat câteva încercări să putem efectiv să suportăm mirosul, să intrăm acolo. Când eram mică în fața blocului și era o bătaie între gangurile astea de cartier și la un dat unul din tipi s-a urcat în mașină și după ce a bătut pe altcineva și a trecut cu mașina peste el. Voluntar. Și ce se întâmplă mai departe? Am fugit. Nu știu ce s-a întâmplat mai departe. Dar am imaginea și acum când trece cu roțile peste capul lui, clar. Capul omului întins pe șosea. Sistemul medical din România sunt așa o adunătură de foarte multe momente, o să ne auziți nici eu să le povestesc pe toate, dar absolut tot ce m-a marcat așa în mod grotesc a fost legat de felul în care asistenți sau medici au ajutat oameni la nevoie. De la părinții mei, pe mine însumi, când am avut problemele, până la un nene care și-a înghițit proteza și din cauza asistentei și a tentativei de doctoriță care era cu el a ajuns în stop cardiorespirator pentru că în loc să-i scoată proteza a băgat-o mai jos. N-am înțeles, aveam numai 14 ani, era strict doar vizual ce se întâmplă. Am aflat după 3 zile că el în continuare e în comă. Nu știu ce s-a întâmplat după, n-am mai avut pe cine să întreb când am reușit să ies și eu în sfârșit din spitalul ăla groaznic. Dacă a murit, n-a murit omul, dar a fost groaznic să asist la chestia asta. Eu eram chiar jos la urgențe, urma să fiu internată și omul a venit cu targa lângă noi, săracul în problemele lui care le avea și deloc pregătiți oamenii aia pentru așa o situație, că și-a înghițit omul o proteză. Da. Deci tot ce înseamnă sistemul ăsta medical și oameni care au nevoie sau merg la urgențe, nu știu cât durează până să te bage cineva în seamă, oameni bătrâni care stăteau pe hol, abia, nu știu, ție ca oricare om așa, că treci pe lângă ei, îți vine să, nu știu, ei ajuți atunci pe moment, deși nu ești calificat. Și ei trec așa, să treacă pe lângă ei, așa, nu, e groaznic. Asta cred că e cel mai... Eram în facultate și eram într-o practică, sau, un fel de practică de studenție. Mergeam odată la câteva săptămâni cu un grup de studenți de la restaurare și de la arhitectură. Era un fel de proiect de colaborare cu episcopia care era în Sebeșului. În orice caz mergeam în zona Olteniei, Bănatul de Munte, Mehedinți de fapt, nu, acolo, prin Mehedinți. Și am cutreierat toți coclaurii ăia pe toate bisericile de lemn care erau prin zonă. Și mergeam aveam un ghid cu bisericile de lemn monument istoric și noi mergeam și le inventariam și ne ocupam de ele, să vedem ce s-a mai păstrat, le vizitam.
În fine, mi-aduc aminte foarte clar momentul ăsta în care aveam cărticica asta cu bisericile de lemn pe care urma să le parcurgem în ziua respectivă și în momentul în care am ajuns la una dintre ele și eram cu poza bisericii și am ajuns lângă o grămadă de lemne pentru că biserica tocmai fusese demolată. Adică o culcau la pământ și în momentul când noi am ajuns acolo aranjau lemnele, pur și simplu le stivuiau și le puneau, le tăiau, le dimensionau, le aranjau. Și eram așa siderați, șocați, bulversați și, nu știu, consternați că eram cu poza bisericii în mână și jos era grămada de lemne și nu înțelegeam ce s-a întâmplat. Și pe lângă toată imaginea asta, ca și cum n-ar fi fost de ajuns, când am întrebat ce se întâmplă și de ce a ajuns așa, a fost un cutremur, a luat foc, ce s-a întâmplat cu biserica asta, ni s-a zis că oricum pica și de fapt nu s-a sfiit persoana respectivă care avea legătură, nu știu, era un fel de îngrijitor sau ceva al bisericii, nu știu, nu mi-aduc aminte dacă era preot, sper că nu, dar nu s-a sfiit să spună că oricum era terenul bun și așteptau de mult să cadă. Asta a fost șocant, da, urât din perspectiva restauratorului care mergea acolo să vadă ce mai e de salvat și găsește o grămadă de lemne unde era o biserică și aveam și poza și fusese un monument frumos. Și dublu de urât reacția pe care a avut-o, sau mă rog, răspunsul pe care l-am primit, că era interesul pentru teren mai mare decât pentru biserică, ca lăcaș de cult sau măcar ca monument istoric și obiectiv de vizitat. Ne revenim la copilărie, știi, că nu pot să zic că am avut o copilărie prea frumoasă. Cel mai urât lucru pe care l-am văzut în copilărie era când a sărit taică-miu la maică-mea să o bată. Și chestia e că sora mea, deci noi aveam magazin, era pultul, era în partea asta altă de pult și nu știu ce, mă rog, atunci era taică-miu cu păsărelele lui. Nu știu ce zic, maică-mea, el a sărit la ea la bătaie. Sora mea a sărit, știi, ăsta, știu că, nu știu cum a dat cu mâna și a lovit-o parcă. Și eu am rămas acolo așa încremenit, știi, că deci nu puteam să mă mișc, nu știu, ăsta. Dar știi că ca un fiind copil să vezi lucrurile astea chiar nu, e aiurea, știi? Dar mă rog, am trecut peste, au zis și maică-mea și sora mea, bă, eu m-am învinovățit, știi, pentru chestia asta, că bă, n-am făcut nimic, am stat acolo ca prostul, știi? Dar au zis, bă, asta e, nu, deci ele nu mă învinovățesc deloc, știi? Deci am avut cu cine să discut și na, mai ales că maică-mea e cea mai bună prietena mea și discut cu ea absolut orice. Dar asta era. Deci, din ce mi-aduc aminte, cam ăsta era cel mai nașpa lucru. Deci, să-l vezi așa ca fiind copil, știi? Deci că tata sare la bătaie la mama, nu-i plăcut. Și ca adult, însă ca adult mai știi să reacționezi, mai, nu știu, ai altă impulsuri, știi, te stăpânești altfel sau, nu știu, reacționezi altfel. Am tras-o mulți ani, știi, deci până pe la vreo 20 și ceva de ani, eu avusesem atunci, nu știu, 12, 13, 14 ani, ceva de genul. Știi, tot mă învinovățeam, știi, bă, uite, bă, ce n-am făcut nimic, știi, și nu e ok, adică nu e nici sănătos, știi, să ai vina asta, să simți vina asta, pentru că, păi, ce poți să faci, știi, adică eu eram mic și nu pot să zic că eram puternic, dar taică-miu fiind și mai soliște, adică vedea una, eram și eu acolo, știi, pe jos, mă culegeam de pe jos, dar asta era, mă rog, asta venind așa, știi, pe moment, știi? Asta a fost, așa, dacă stau să mă gândesc,
Am mai văzut multe și oameni când, nu știu, băteau animale, deci nu. Și dacă aș vedea, nu știu, să merg pe stradă să văd pe careva că bate un animal, cred că acolo l-aș lăsa, știi? Deci nu m-aș stăpâni să nu dau înapoi, chit că violența naște violență. Da. Un alt lucru care a fost umilirea unui coleg de către însuși șeful instituției. Și asta s-a întâmplat la puțină vreme după ce m-am angajat și n-am știut cum să reacționez. Era o adunare din asta, ca un fel de ședință. Și da, un tip a fost umilit, pur și simplu, așa, expus în fața tuturor și umilit. Și fiind foarte nouă, asta nu e o scuză deloc, dar n-am știut cum să reacționez și nu am reacționat în vreun fel, doar am fost foarte bulversată și foarte contrariată că se întâmplă așa ceva într-o instituție de cultură cu oameni presupus educați care au niște școli în spate și na, fac totuși acte din astea, na, un fel de bullying la nivel mult mai avansat decât știm că se întâmplă prin școli. Groaznic, dar în multe feluri, adică da, era sentimentul ăla de frustrare, că în primul rând nu înțelegeam ce se întâmplă, doi, nu știam cum să reacționez, m-am simțit și vinovată că n-am zis nimic, deși aș fi putut să zic, tocmai pentru faptul că eram nouă și aveam așa, eram confruntată cu o situație din asta neobișnuită sau neașteptată, dar cred că frustrare, nu știu, sentiment de neputință, așa, de... Da. Și încă o imagine aiurea foarte urâtă, așa, de care mi-aduc aminte la intervale și cred că ar trebui să mi-aduc aminte mai des. Are legătură cu spital și spitalul județean în speță, pentru că pe acolo mi-am petrecut o vreme. Și mergeam la nivelul 1 sau la nivelul 2, care era cât de cât mai bine întreținut și arăta mai a spital și cât de cât se inspira așa un simț al igienei sau al curățeniei. Dar la fel ca în multe instituții de stat, ăsta merită un studiu sau un experiment, să vezi cum pe măsură ce urci etajele, se depreciază totul și e tot mai rău. Că nu mai contează, știi, la etajul, la parter, unde iei contact cu locul, la etajul 1, unde sunt birourile și la etajul 2, eventual, și după aia e tot mai rău. Asta am observat și la Consiliul Județean, dar nu vreau să divaghez. La Spitalul Județean, da, mergeam la etajul 1, sau la etajul 2 și la un moment dat a trebuit să merg la baie și nu știu, era ce era acolo, era ocupat, m-am dus până sus la etajul 9, nu știu de ce, m-am dus acolo și etajul 9 e etajul bolilor neuropsihice și oameni care nu... Da, nu știu cum să descriu, era altă lume, era foarte mizerabil, era un aer irrespirabil. Era vară și erau ușile de la saloane deschise, nu era aer. Erau deschise probabil ca să se ventileze, dar în același timp expuneau niște lucruri, că erau oameni aproape goi, fără, nu știu, control asupra propriului corp, care erau acolo și erau internați și nu știu cât avea cine trebuia să aibă grijă de ei. Și nu știu, a fost așa o imagine din asta cutremurătoare. Da, despre cât de mult poate să... da, nu știu, despre om, așa, și de cât de neputincios poate să ajungă și cât de mizerabil cumva și nu neapărat din vina lui. Adică spitalul era
Pe lângă boala pe care o aveau, și condițiile amplificau tot peisajul ăsta sinistru și foarte dureros și foarte, nu știu, așa de mare impact vizual. Adică dacă închid ochii văd cum era acolo și mi-aduc aminte și așa știu că am plecat cu sentimentul că ar trebui să fiu mai conștientă de mine și de ce am și ce sunt și că sunt sănătoasă și că sunt bine și că am o grămadă de motive pentru care ar trebui să mă bucur și nu realizez asta. Și că bolile alea sunt într-adevăr urâte și nu aș vrea să ajung așa și n-aș dori nimănui să ajungă așa, dar oamenii aia care ajung acolo ar trebui îngrijiți un pic mai mult, adică să aibă un pic mai multă demnitate.